Fraților, deci nu uitați că pe Eneba găsiți cele mai bombă jocuri la cele mai bombă prețuri. Dacă vreți să vă cumpărați un joculeț, e bine, Eneba este soluția. Aveți linkul în descriere și pe lângă toate aceste oferte folosiți și codul ZUZANDREI pentru că primiți 1 euro gratis și 3% reducere la fiecare comandă. Haideți să trecem la episod. Fraților, deci spuneți-mi voi mie dacă George Gosul se poate urca în orice mașină. Bineînțeles că nu, frate, se urcă doar în Golf 7R. Dragi prieteni, bine, este puțin telovită pentru că îl știți pe Joe. Are ceva problemuțe la ochi și nu prea vede bine și când mai ia curba mai, da, mai are niște problemuțe. Bine v-am regăsit, dragi prieteni, la un nou episod din seria noastră minunată de GTA Real Life. Înainte de toate vreau să vă spun că vă mulțumesc din tot sufletul pentru toată susținerea de la această serie minunată. Nu uitați că ne jucăm pe High Life România, toate detaliile în descriere. Aveți și bannerul chiar aici sub webcam, este un banner foarte, foarte tare. Și băi, o chestie care îmi place foarte mult, eu acum filmez la 1:30 dimineața și sunt 31 de jucători pe server la 1:30 dimineața, frate. Duminică la 1:30 mi se pare wow, absolut wow, așa că nu uitați înainte de toate, dați acolo cât mai multe like-uri dacă vreți să postăm mai multe videoclipuri. Și știu că vreți mai multe videoclipuri, hai cu peste 1000 de like-uri. Și ghiciți ce, dragi prieteni, George Gosul a decis să facă treaba murdară pe care o făcea și înainte, dragi prieteni, și anume să fie asasin, băieți, să fie hitman. Dar atenție, are niște cunoștințe în mafie, așa că pe viitor, cine știe, s-ar putea să urmeze o mafie, băieți. De fapt, uite, scrieți voi acolo jos în comentarii ce vreți, băieți. Vreți hitman for life și după poate mai facem ceva modificări sau vreți mafiot? Am rămas să mă decid la acestea două. Momentan suntem hitman și deja am preluat un apel, m-a sunat cineva total random și să vedem ce dorește. Dar vă rog frumos în comentarii, nu scrieți toți hitman. Dacă vedeți că mai scris cineva hitman sau mafie, vă rog dați un like acelui comentariu ca să, gen, să vedem care comentariu strânge cel mai multe like-uri. Comentariul cu mafie sau comentariul cu hitman. Așa că băieți, vă aștept pe toți pe server, este un server foarte wow. Îmi place foarte mult că sunt jucători și noaptea, frate. La 1:30 dimineața, 31 de jucători, mi se pare absolut wow. Și hai să vedem unde m-a chemat băiatul. Mergem cu golful ăsta 7R. Am și o mașină de la mafie. Nu vreau să vă arăt unde este casa mafiei, băieți, pentru casa asasinilor, pentru că nu vreau să vă arăt. Dar, opa. Băi, cine m-a sunat? M-a sunat cineva aici aproape, băieți. Bun, uitați-vă la tot episodul pentru că o să vă placă mult de tot. Și hai să vedem. Intrăm aici așa încet. Oh. Așa. Bună ziua, bună ziua. Bună ziua. Bună ziua, bună ziua. Oh, sunteți gemeni, n-am mai văzut doi gemeni de mult timp. Mamă, yo, gangsta. Cu ce? Ia spuneți. Am o problemă cu un domn. Este la casino, dacă știți, la 404. La codul poștal. Am eu pe o mașină codul poștal, o să-l aduc acum. O să... sau țin minte, 6655 e codul poștal. 6655, am înțeles. Da, da, da. Aș vrea să răpiți, fix aici. Vreți să-l aduc tot aici? Tot aici, cât, Marcos? Domnule, spuneți-mi mai multe detalii. Da. Păi, eu azi ziceam, eu mafiot. Am lucrat cu el, m-a dezamărgit, vrea să... Dacă mă înțeleg. Am înțeles de ce. Mafiot, păi o să vă coste mai mult, domnule, că o să fie mai greu. Eu zic un 100.000 avans și 50.000 după aceea. Cât? Foarte bine. Foarte bine. Deci ok, vă dau acum 100.000. Știu că-s mulți bani, dar trebuie să-mi încordez mușchii ăștia. Da, da, da. Și ochiul ăla, dacă și se poate. Și ochiul, da, încordăm și ochiul, că n-a la... Cu mafia e mai greu, bă, trebuie să mai audă un mafiot, acum e greu. Acum mă duc. Ochiul face tot în combinația asta. Da, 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 sper că nu mai e la mișto, că... Nu, tia, cum să... Eu? Să iau la mișto oameni? Niciodată. Niciodată, că ai rupt picioarele. E bine că e aici aproape și vreți să-l aduc întreg, da? Fără... Normal. A, uite. Da, domnule, aș vrea să vă întreb cum e mustața mea. Așa lui... geamănul meu. Vă place? Ce frumoasă, ha? Da, domnule, frumoasă rău. Doamne, ce... Hai că vă las banii aici pe mașină, da? Da, da, da. Hai să dea acum bănuții la băiat. Lasă valiza pe mașină. Tell me. Ia-o valiza aia, jigoasă. Cam jigoasă, domnule, cam jigoasă. Domnule, nu-i treaba mea, banii sunt acolo. Am înțeles.
O să las aici. Bun, lule, păi mă întorc aici, da? Sperăm să nu apară complicații. Ne întoarcem la 722. N-apare. Gata, mă întorc cât de repede pot. Să fiți la fel de impunători. Da, da, mi-ajută. Hai să vedem, băi, mergem golful ăsta să nu batem la ochi. Eu ar pe Marian. L-ar pe Marian. Uite cum stau băieți. Cum stau băieții acolo, așa, furioși. Hai să vedem, băieți, băi. Ideea este că eu la mine, mamă, deci mă sună toți în continuu, bă. Mă sună toți în continuu, dar nu am ce face, frate. Ai luat seacă, dar totuși îți dai 75.000. What? Giftbox. Ok, băieți, știți care este treaba? Stai să apăsăm B să punem centura, că dacă facem un accident, îmi place foarte mult că are o animație serverul, te faci pilaf. Și dacă n-ai centura, sar din mașină și te faci și mai pilaf, așa că eu zic să mergem cât de cât regulamentară, băieți, să vedem la casino. Bă, dar cum îl scoatem din casino, băieți, mă? Cum? A, e în parcare. Ce facem? Bună ziua, bună ziua. Spuneți. Bună ziua, bună ziua. Domnule, aveți idee dacă mai e deschis cazinoul? Din câte știu, nu, dar... Nu mai e deschis cazinoul? Nu cred. Faulo, și unde e intrarea dacă... Dacă știți? Păi... Stai să vă arăt. Că am ochiul, am ochiul ăsta mai betag așa și nu... nu... Am înțeles. Mă, dacă am gol astăzi, domnule, pe aici. Da, nu prea se mai strânge lumea. În mod normal, acolo, în față, era intrarea. Acolo, în față? Da, uitați aici, unde sunt tușile astea de sticlă. A, am înțeles. Puteți veni puțin, stați așa, că am uitat ceva la mașină. Da, nu, spune, nu văd bine. Arăt. Fac, am uitat ceva la mașină, ard la mașină. Aoleu, domnule, bătrânețe asta, să știți că... Mi-am pierdut ochiul ăsta în armată, am sărit din avion fără parașută, domnule, și... Am înțeles. Na, a fost mai greu. Păi și ați trăit, sau? Am trăit. Am căzut pe moale. Uitați, am și eu o problemă la janta asta de aici. Am înțeles. Mâine sus acum, mâine sus acum. Domnule... Spuneți, doamne. Mâinile aici, pe capotă, repede, fără mișcări bruște, cam un teaser de ăsta va arde pe cocoș. Mâinile sus, mâinile sus. Gata. Dăm aici poliție și încătușează. Dar ce s-a întâmplat, domnule? De ce? Haideți în mașină, vă deschid eu ușița. Ce s-a întâmplat, domnule? Nu mai vorbi, hai. E deschisă, dă-i așa puțin cu gurița. S-a închis. Aolo, îmi faci probleme. Hai că ai reușit, bravo, ești bea mare. Îmi faci probleme, nu-mi place. Am reușit să trag cu piciorul. Scoate arma, bă, nu, înapoi arma! Ai supărat pe cine nu trebuia. Bă, ce se întâmplă, mă? Ce s-a întâmplat, domnule? Pe cine a supărat? Ai supărat pe cine nu trebuia. Aolo, ușa aia, hop! O închidem noi așa. Ia spune și mie, am înțeles că ești mafiut. Domnule, ocazional în timpul liber. Ocazional în timpul mai liber? Mai fac și... Da, se trebuie să ne câștigăm pâine într-un fel. Cred că rup ușa asta, că nu-mi place. Am înțeles. Gata, acum poți să nu mai vorbești deloc, că altfel îți spun ceva, îți bag ceva în gură. Am cum faci ușa aia, bă. Hai să o luăm pe aici, de fapt. Bă, dar nu putem scăpa, mă, de ușa aia, mă. Mi se pare că era un buton, dar nu mai știu sincer butonul, bă, să închid sau să deschid ușile. Da, închid după aceea, nu-i problemă. E bine așa cu aer? E bine. Da. Mă mir că nu s-a rupt ușa, că dacă mergea așa, se rupea ușa. Uite cum face și popcorn mașina asta, foarte wow. Opa! Gata, băieți. Ei sunt o... Cu machetele în mână. Băi, ce îmi place. Stai, că împinge ușa. Hai. Afară, ha. Vino încă. Să vezi ce îți da. Băi, nu, băi, înainte de a-i face orice, hai, restul de 50.000. Da, acum. Aduceți valiza aia, că mi-am și lovit mașina. Bă, game. Bă, și ce? Bă, mi-am și lovit o țintă ușoară. Mai dau și eu de la mine 50.000, așa.
Oh, bine, șeful, gata, dacă vreți ne înțelegem pentru ținte următoare. Dacă vorbește la ei, dau teaser. Asta e altă laser. Și uite, frate, când scot teaser-ul, mi se pare absolut wow că scrie cu mic cum ar veni. Oh. Doamne, dar a costat ceva viața. Bă, tu ai vorbit? Tu ai vorbit? Așa, așa. Wow. Hai să-l curentăm un pic. Vorbește-ne întrebat. Aoleu! Lasă-mă ce pe. Bă, bă, ce s-a întâmplat, bă? Bă! Toată lumea în genunchi. Bă, ce căutați? Aoleu! Bă, ce căutați aici? În genunchi, hai. Bă, ce se întâmplă? E de-al vostru? Face Caterinca? Sau? Bă, ce că cine e ăsta? Băi, nu știu cine e ăsta. E de-al lor, că îl cunosc, îl cunosc, că am venit peste ei. Bă, cine e ăsta? Știi că e ce ți-a făcut ăsta? Aoleu! Au pus pe bătrânul ăla să mă răpească, să mă ia. Zgâti de marinele, că știam că nu e de bun. Tu ai vrut să vin peste ei, că nu ne-au dat cu marfa. Taie frânghia, uite, taie frânghia, bă, dar sunt cărtușe. Nu-i frânghie, nu contează. Fratilor, dați acolo multe like-uri, că facem roleplay tank. Dați acolo multe like-uri, băieți, și vă aștept pe server. Că poate facem roleplay împreună, băieți. Hai live România, detaliile în descriere. Ia zi-mă de ce l-ai rănit. Băieți, nu ziceți nimic. Băi, nu dați-mă în el. Nu ziceți nimic, băieți, nu ziceți nimic, băieți. Ne vine de hack astora. Hack. Marinele, ce mai băga fotos în alții amătii degeamă, bără? Da, Marinele, în ce l-ai băgat tu, zgrijania, mătii? Nu-i vina mea. Haideți în picioare, veneți după mine. A, da-i vina. Băieți, băieți, nu le spuneți nimic, băieți, aveți încredere în mine, nu le spuneți nimic. Persoana scoate arma din geant. Scoși și eu una din geant. Băieeee, îmi rupe golful, ești nebun, mi-ar un golful. L-a îndoit. Unde-i casa? Haide. No. Aoleu! O să regretați asta. Mergeți în față. Aoleu! Aaaa, și James Nike! Asta e cel mai prețios lucru. Mergeți în față. Să moară fata mea. Mă întorc, vă bapă toți. Ba dacă mai trăim, băi. Băi, fiți atenți, nu le spuneți nimic, da? Nu le spuneți nimic. E mic. Lasă că... Vezi că l-a foc mașina. Vezi că l-a foc mașina. Băi, nu mai călca gazonul, tu-s grijania, mătii. Ce-a l-a foc golf? E casa lui, e Valeleu! Domnul... Asasin, vedeți că v-a luat? Asasin? Asasin... Nu, să domnule asasin, sunt cunoștință. Miner. E miner. Hai, aici facem stânga. Deci, aia, dacă aia a fost mașina mea, bă, care a bubuit, ați murit. Vă plătesc 700.000 dacă ne lăsați să plecăm. Toți trei. 700.000. Mă rupă ăștia, bă. Parcă am nevoie de banii voștri. Băi, ai nevoie, băi, săracule. Băi, vezi că încă trebuie să-mi plătești marfa. Nu ai avut bani să plătești marfa. Ha, băi, e cam greu. Vezi că așa să plătești marfa, băi. S-a schimbat poziția. Nu Marinele, tu zgâtit tău, că tu ești, tu vrei bani. Tu te-ai dracu de mustacios. Ce ești, băi, fraiere? Eu, mă, dar auzi la foarte sare. Toată lumea crezut că... De fapt, nu, haideți după mine, veniți după mine. Unde? Hai. Nu e bine aici. Tu zgâtul tău, prost, Marinele! Haide, nu mergi. Mamă, urlă mai încet, trăiți ar familia, că mi-ai spart timpanul. Acum urlă mai încet. Haide. Aoleu, ce e aici, sală de... Ne uităm la film? Da. Am ajuns la cinema aici, prost. Aici. Mama, ăsta are cinema. Și pune-te aici jos, pune-te în genunchi. În genunchi să se pună mamaita, băi. Te pui tu în genunchi, dacă nu... Să moară fata mea de mă pune în genunchi. Ce terminat, bă. Gata, m-am pus. Să moară, mă, dacă mă... Dacă nu te pui în genunchi, stai mustața, bă. Pune-te. Nu. Interogați-mă pe mine dacă sunteți șmecheri, mă. Domnilor, am și o întrebare pentru voi. Domnul bătrân, să vă zic așa, bătrânele. Cum adică bătrânele, băi? Că dacă scoți scătușele astea, ești nebun, îți dau un tomoinache de sar în cinemaul ăsta. Da, ne-am zis. Să mă bat. Domnilor, domnii în pantaloni scurți și tricou negru, alb închis. Cu ce scopuri l-ați trimis pe domnul de pe mine? Pentru zacuscă. Voi era... Pot să răspund eu, vă rog, frumos, domnul?
Era o surpriză pentru dumneavoastră. E ziua dumneavoastră de naștere peste câteva zile și m-au trimis domnii să mă prefac că vă răpesc și că la mulți ani. Pe ziua mea în 3 ani, că s-a născut pe 29 surpriză! Februarie. Surpriză! 29 februarie. A, da, surpriză! Se sărbătorește mai repede. Ideea este că eu mi-e sărbătoresc o dată la 4 ani. Domnule, domnul, dați-mi jos cătușele, că vă arăt eu, am tortul sub geacă. Geaca asta gigoasă. Păi, ce rar tot se ridică din genunchi. Ne ridicăm, cum să ne ridicăm? Deci ai gâtul cu macetă. Bă, unde pleacă? Nu, lasă-l în pace. Ăla vrea să-mi taie gâtul cu macetă. Ia ușor pe scări. Ușa de la murul. Cu ochiul cu care vezi. Nu. Acum am ieșit la mișto, nu? Nu! Hai, lăsați-i. Prefăceți-vă că n-ați văzut nimic. Păi chiar n-am văzut, că nu-mi bate ochiul ăsta. Bătea în stânga. Haideți, domnule, ochiul la drum. Ochiul la drum, ce termin. Ochiul la drum. Domnule, aici veți faceți... Nu, mergeți drept în față. Drept în față. Drept merg, drept. Aolo. Am ajuns la Buda. Facem mai cu Bloody Mary? Nu. Mă gândeam, cel mai bine ar fi să-l... Ăștia vor să facă baie, bă. Spălăm, nu stricăm noi apa pe el. Domnule, vreau și eu să știu de ce v-au trimis acei oameni de pe mine, după mine. Domnul, au zis că sunteți un mafiot și că vor să fie prieten cu dumneavoastră să mă prefacă, vă răpesc și după aceea surpriză. Da, și așa... O nouă colaborare. Asta să știți că... Să mă luați în cătușe. Da, păi așa e frumos. Știți, eu am fetișuri cu cătușe. Dumneavoastră sau ei? Ei mi-au zis, dar și eu un pic, așa sincer. Dar să știți că nu vă puteți lipsi de serviciile mele, domnule. Chiar sunt un asasin de temut. Domnule, oricum, pe ei ați pierdut. Păi erau slab, na. Ce să fac, dă-i dracu, nu. Au! Las, nu mă mai împinge. Dacă am auzit că voi să ți faci clienți și pe viitor. Nu, cum să fac clienți pe viitor? Păi, eu zic să... Voiam sincer să-i omor, că erau niște pompălici, n-ați văzut și voi, erau doi gemi vai de mama lor. Pentru păi cine lucrezi? Dumneavoastră arătați așa, mafiot adevărat, nu numai... Pentru cine lucrezi? Eu lucrez singur, dar putem colabora, nu e nicio problemă. Șeful tău cine e, domnul Antu? Lasă-mă. Nu am înțeles, nu aude ochiul ăsta. Domnul Andu este șeful tău? Nu e, n-am niciun șef, domnule. Lucrez singur, eu sunt șeful meu propriu și personal. Domnule, singura... Asta e, bă, dacă singura... era în fața domnului Andu, eu cred că vă lăsăm pe dacă vreți, vă pot demonstra că vă sunt folositor. Lasă-mă să spun ceva. Singura cale ca să scap în viață de aici ar fi să... Ne fi colaborator. Păi și mie ce mi-ai? Bani. Viața. Și viața, da. Și bani. Două bani lucruri la un loc. Băi, vă dați seama că nu vreau să mor așa că... Plata vă fi. A, foarte bine. Da, să știți că eu sunt cam cel mai bun asasin da, din... Da, așa că vrei să lucrezi pentru... Din Columbia, de aici. Columbia. Oh, din da. Columbia, cred că lui domnul Pablo să-i placă. Uf. Hai să devenim prieteni, uitați cătușele aici. Da. Momentan cătușele nu o să fie date jos. O să păi fie nu, ziceați că suntem colaboratori. O să fie date jos de-abia la plecarea dumneavoastră. Nu am înțeles. Domnule, vreau să vă spun în felul următor. V-am spus, viața dumneavoastră constă în colaborare cu noi. Pentru că chiar domnii... M-au prins, bă! Pe care colegul meu i-a omorât, a dezvăluit că sunteți un asasin. Și aș vrea să avem contracte, să spun. Dacă vreau capul cuiva, dacă vreau pe cineva să-mi aduci. Bineînțeles, cum să nu? Eu o fac și de plăcere. Vă înțeleg. Salariu, băi, ți-a intrat salariu. Mai ales de la ochiul ăla. Da, din armată, poate ați dacă vreți, pot să dau ochiul ăsta Black jos și să-l luați în gură și după îl pun înapoi, că nu mai place. Of, domnul
Pe dumneavoastră cum vă cheamă? Joe, dar poți să-mi spui Jegos. Nu, dar va trebui să te spili dacă vrei să lucrezi. Domnule, adică dacă vrei să rămâi în viață, spală. Nu, nu am obligat pe mine să se spală. Acum... Asta e metoda mea de a mă ascunde, că toată lumea are impresia că eu sunt boschetar, dar de fapt sunt mare interlop aici. Stai să bag arma la pângeantă. Domnule, o să veniți, o să mergeți în față după mine. Stai așa un pic, că e o mică problemă. Veniți înapoi, veniți înapoi. Bă, care ești, mă? Veniți înapoi. E mică problemă, bă! Că trebuie să rezolve, că au apărut niște... Niște complicații, am înțeles. Au apărut niște complicații, au omorât pe ăștia. Rezolve, colegul. Hai, dă-mi acum cătușile jos, că suntem prieteni, fac orice. Nu, domn. Mamă, bă, și ce-i băgam teaser în cur? Îi băga mare teaser în fund. Mare teaser, domne, băieți. Acum, cred că putem merge, liniștiți. Veniți, mergeți în față. Haideți. Măi, am omorât. Aici, la dreapta. Veniți aici, pe ușa asta. I-am omorât, gata. Mergeți, pe ușa asta din față, domne, asta de aici. Aici merg. Nu prea văd, v-am spus. Am înțeles. Să știți că probleme. E grav cu ochiul ăsta strâmb. Dacă cu ochiul celălalt vedeți bine în lunetă, eu zic că va fi totul ok. Mergeți în față. Domnule, mă dor încheieturile de la vârstă. Veniți pe aici, intrați înăuntru. Mamă, unde am ajuns, băieți? Aș dori să... Vă ajut. Nu vreau să vă fac rău. Veniți aici puțin mai în față. Și aici. Vreau să mă așteptați aici puțin. Colegul, ține-te de urât. Ține-te de urât. Mamă, băieți, e groasă situația. O să mă duc să-ți aduc o mașină cât să poți să pleci. Super, super. Dă-i patronul. Băiatu. Nu. Fii atent. Facem o combinație. Yes. Știi ce faci? Îmi dai repede jos cătușele. Așa. Și l-omorâm pe băiatul și tu devii șeful mafiei. Da, ce știi zici? Cum merge, fix așa merge. Ce zici? Ești nu, pe bune, ai încredere în mine. Dar tu știi măcar cine e șeful mafiei. Te fac șeful tuturor mafilor, că eu sunt șmecher. Te cred. Hai. Plin de jeg în barbă. Da? Dar, vezi că ești cam nesimțit, băi. Lasă tonul ăla mai jos. Gata, șeful, scuză-mă pe mine. Așa. Ce, se știe cine-i șeful, băi? Nu are pistolul în mână, nu? Domnul, după cum am promis, viața noastră nu o să ia sfârșit. Nu acum. Veniți după mine, dar v-am zis, înțelegerea rămâne înțelegere. Da, și domnule. Ca să știți și să vă dau impresie bună că sunt, o să fiu de fapt client. Nu garantez că o să fiu și fidel, că o să... Am nevoie atât de bine. Ia uzi mă, dă și niște chești la bea. Zic să-ți dau și ție așa o sumă de început, să iei ca pe apreciere. Oh, da. Cum ți se spune, dragul meu? Păi da, stai să vii bag în buzunar. Cum ți se spune? Bine, domnule. Poți să spun frone? Ai față de frone. Spuneți-mi frone, doamne, nu mă deranjează. Frone, perfect. Ok. Ăsta are față de prost, să-i spun prost, că m-a spărat mai devreme. Nu, lăsați-l, nu. Ce-a făcut tu-s, Dumnezeii, mamă. Domnule, hai să uităm aceste altercații, o să se șteargă cu buretele tot, după ce o să vă mai dau încă o mică sumă, să zic. Aceasta va fi mașina cu care veți pleca. Super. Ne mai auzim noi altă dată. Da. Stați, domnule, că... Mamă, mi-a dat un pumn în ceafă. Mi-a dat un pumn în ceafă, m-a rupt. M-a nenorocit, băieți. M-a nenorocit. Vă puteați bani. Bă, nu le-am dat foc la mașină. Așa, am văzut. Persoana-i scoată arma din geant. Și acum... Domnule... Vă voi ruga să plecați. Domnule, suiți-vă în mașină și părăsiți zona. Ok. Să nu mai veniți în zona asta decât dacă vă chem eu.
Ne mai auzim. Ok. Da, domnule, mulțumesc mult de tot pentru înțelegere. Hai, salut. Și vreau să-i spun că Frone... Plata o să fie... Da, domnule Frone, sunteți super bombardieri și colegul e un handicapat. Păi bă, m-a încertat cu el, du-te dracu de aici, mi-a dat un pumn în ceafă, ești nebun. Mamă, cum merge mașina asta? Pune centura repede pe jur. Fraților, cam ăsta a fost episodul. Avem niște noi colaboratori, sper. Poate îi prind eu odată nepregătit și le dau cu taserul și iau o state și eu mor și le tai gâtul. Bă, gamea, și că sunt cam bulangie, ăla m-a supărat. Nu Frone, ăla m-a supărat, băieți, dar nu este nicio problemă. Sper că v-a plăcut episodul. Băi, vă aștept pe toți pe server să facem cu toții roleplay. Cred că o să iasă genial. Highlife România, toate detaliile acolo jos în descriere, băieți. Și noi ne revedem data viitoare. Nu uitați de like, eu am fost Andrei, v-am pupat, o zi plăcută în continuare. Vă doresc tuturor. Bye, bye.